De moșii de toamnă, inima se face tăcere. Și în tăcerea aceea auzim pașii celor dragi care vin, nu din trecut, ci din lumină. Ei nu mai bat la ușa noastră, dar trec prin gânduri, prin mirosul de colivă caldă, prin flacăra care nu se grăbește să se stingă. Azi nu-i plângem, ci le zâmbim. Le spunem în șoaptă: vă iubim, pentru tot ce ne-ați lăsat, pentru tot ce ați fost, pentru tot ce încă sunteți. Fiecare floare așezată e o amintire și fiecare lumină aprinsă o dovadă că dragostea nu moare, ci doar se transformă în cer. Astăzi e ziua celor plecați, dar și ziua inimilor care știu să-și amintească. Rugăciune pentru cei adormiți. Doamne, al milei și al iubirii, primește în lumina Ta pe cei ce au adormit din neamul nostru. Odihnește-i în pacea Ta acolo unde nu este durere, nici întristare, nici suspin, ci viață fără de sfârșit. Adu-ți aminte de părinții și bunicii noștri, de frați, surori și prieteni plecați, de toți cei care au iubit și au fost iubiți. Șterge-le greșelile cu bunătatea Ta și îmbracă-le sufletele în lumină, iar nouă, celor rămași, dă-ne tăcerea care înțelege și dorul care nu rănește, ci binecuvântează. Fă ca amintirea lor să fie vie în inimile noastre, iar dragostea lor să ne urmeze în fiecare zi, ca o lumină care nu apune, ca o prezență care nu pleacă niciodată. Amin.